cea mai norocoasă. Viața mea se așează mereu în favoarea mea. Sunt magnetică, sunt minunată, sunt extraordinară. Totul vine către mine cu ușurință. Totul se aliniază pentru binele meu. Fiecare zi îmi aduce noi posibilități. Sunt femeia care primește, sunt femeia care creează, sunt femeia care trăiește în abundență. Succesul este scris în ADN-ul meu. Succesul face parte din cine sunt. Succesul vine natural către mine. Sunt binecuvântată, sunt prosperă, sunt bogată. Banii vin către mine cu ușurință. Banii circulă liber în viața mea. Abundența curge constant către mine. Primesc oportunități minunate, primesc idei extraordinare, primesc inspirație în fiecare zi. Creativitatea mea este nelimitată. Ideile mele au valoare. Tot ceea ce creez crește și prosperă. Sunt femeia care are tot ceea ce își dorește. Sunt femeia care trăiește viața visurilor sale. Sunt femeia care alege libertatea. Trăiesc în luxul timpului meu. Am timp pentru ceea ce iubesc, am timp să creez, am timp să mă bucur. Veniturile mele cresc constant. Succesul meu crește constant. Abundența mea crește constant. Viața mea devine din ce în ce mai frumoasă. Viața mea devine din ce în ce mai bună. În fiecare zi primesc mai mult bine. Sunt cea mai norocoasă. Lucrurile potrivite vin către mine. Oamenii potriviți apar în viața mea. Oportunitățile potrivite mă găsesc. Sunt recunoscătoare, sunt împlinită, sunt completă, sunt liberă, sunt bogată, sunt prosperă. Sunt femeia care trăiește în abundență. Sunt femeia care primește mereu mai mult. Sunt femeia care știe cine este. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă, sunt cea mai norocoasă. Viața mea se așează mereu în favoarea mea. Sunt magnetică, sunt minunată, sunt extraordinară. Totul vine către mine cu ușurință. Totul se aliniază pentru binele meu.
Fiecare zi îmi aduce noi posibilități. Sunt femeia care primește, sunt femeia care creează, sunt femeia care trăiește în abundență. Succesul este scris în ADN-ul meu. Succesul face parte din cine sunt. Succesul vine natural către mine. Sunt binecuvântată, sunt prosperă, sunt bogată. Banii vin către mine cu ușurință. Banii circulă liber în viața mea. Abundența curge constant către mine. Primesc oportunități minunate, primesc idei extraordinare, primesc inspirație în fiecare zi. Creativitatea mea este nelimitată. Ideile mele au valoare. Tot ceea ce creez crește și prosperă. Sunt femeia care are tot ceea ce își dorește. Sunt femeia care trăiește viața visurilor sale. Sunt femeia care alege libertatea. Trăiesc în luxul timpului meu. Am timp pentru ceea ce iubesc, am timp să creez, am timp să mă bucur. Veniturile mele cresc constant. Succesul meu crește constant. Abundența mea crește constant. Viața mea devine din ce în ce mai frumoasă. Viața mea devine din ce în ce mai bună. În fiecare zi primesc mai mult bine. Sunt cea mai norocoasă. Lucrurile potrivite vin către mine. Oamenii potriviți apar în viața mea. Oportunitățile potrivite mă găsesc. Sunt recunoscătoare, sunt împlinită, sunt completă, sunt liberă, sunt bogată, sunt prosperă. Sunt femeia care trăiește în abundență. Sunt femeia care primește mereu mai mult. Sunt femeia care știe cine este. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă, sunt cea mai norocoasă. Viața mea se așează mereu în favoarea mea. Sunt magnetică, sunt minunată, sunt extraordinară. Totul vine către mine cu ușurință. Totul se aliniază pentru binele meu. Fiecare zi îmi aduce noi posibilități. Sunt femeia care primește, sunt femeia care creează, sunt femeia care trăiește în abundență. Succesul este scris în ADN-ul meu. Succesul face parte din cine sunt. Succesul vine natural către mine. Sunt binecuvântată,
sunt prosperă, sunt bogată. Banii vin către mine cu ușurință. Banii circulă liber în viața mea. Abundența curge constant către mine. Primesc oportunități minunate, primesc idei extraordinare, primesc inspirație în fiecare zi. Creativitatea mea este nelimitată. Ideile mele au valoare. Tot ceea ce creez crește și prosperă. Sunt femeia care are tot ceea ce își dorește. Sunt femeia care trăiește viața visurilor sale. Sunt femeia care alege libertatea. Trăiesc în luxul timpului meu. Am timp pentru ceea ce iubesc, am timp să creez, am timp să mă bucur. Veniturile mele cresc constant. Succesul meu crește constant. Abundența mea crește constant. Viața mea devine din ce în ce mai frumoasă. Viața mea devine din ce în ce mai bună. În fiecare zi primesc mai mult bine. Sunt cea mai norocoasă. Lucrurile potrivite vin către mine. Oamenii potriviți apar în viața mea. Oportunitățile potrivite mă găsesc. Sunt recunoscătoare, sunt împlinită, sunt completă, sunt liberă, sunt bogată, sunt prosperă. Sunt femeia care trăiește în abundență. Sunt femeia care primește mereu mai mult. Sunt femeia care știe cine este. Sunt cea mai norocoasă. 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 Viața mea se așează mereu în favoarea mea. Sunt magnetică, sunt minunată, sunt extraordinară. Totul vine către mine cu ușurință. Totul se aliniază pentru binele meu. Fiecare zi îmi aduce noi posibilități. Sunt femeia care primește. Sunt femeia care creează. Sunt femeia care trăiește în abundență. Succesul este scris în ADN-ul meu. Succesul face parte din cine sunt. Succesul vine natural către mine. Sunt binecuvântată, sunt prosperă, sunt bogată. Banii vin către mine cu ușurință. Banii circulă liber în viața mea. Abundența curge constant către mine. Primesc oportunități minunate, primesc idei extraordinare, primesc inspirație în fiecare zi.
Creativitatea mea este nelimitată. Ideile mele au valoare. Tot ceea ce creez crește și prosperă. Sunt femeia care are tot ceea ce își dorește. Sunt femeia care trăiește viața visurilor sale. Sunt femeia care alege libertatea. Trăiesc în luxul timpului meu. Am timp pentru ceea ce iubesc. Am timp să creez, am timp să mă bucur. Veniturile mele cresc constant. Succesul meu crește constant. Abundența mea crește constant. Viața mea devine din ce în ce mai frumoasă. Viața mea devine din ce în ce mai bună. În fiecare zi primesc mai mult bine. Sunt cea mai norocoasă. Lucrurile potrivite vin către mine. Oamenii potriviți apar în viața mea. Oportunitățile potrivite mă găsesc. Sunt recunoscătoare, sunt împlinită. Sunt completă, sunt liberă, sunt bogată, sunt prosperă. Sunt femeia care trăiește în abundență. Sunt femeia care primește mereu mai mult. Sunt femeia care știe cine este. Sunt cea mai norocoasă. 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 Viața mea se așează mereu în favoarea mea. Sunt magnetică, sunt minunată. Sunt extraordinară. Totul vine către mine cu ușurință. Totul se aliniază pentru binele meu. Fiecare zi îmi aduce noi posibilități. Sunt femeia care primește. Sunt femeia care creează. Sunt femeia care trăiește în abundență. Succesul este scris în ADN-ul meu. Succesul face parte din cine sunt. Succesul vine natural către mine. Sunt binecuvântată, sunt prosperă, sunt bogată. Banii vin către mine cu ușurință. Banii circulă liber în viața mea. Abundența curge constant către mine. Primesc oportunități minunate. Primesc idei extraordinare. Primesc inspirație în fiecare zi. Creativitatea mea este nelimitată. Ideile mele au valoare. Tot ceea ce creez crește și prosperă. Sunt femeia care are tot ceea ce își dorește. Sunt femeia care trăiește viața visurilor sale. Sunt femeia care alege libertatea. Trăiesc în luxul timpului meu.
pentru ceea ce iubesc. Am timp să creez, am timp să mă bucur. Veniturile mele cresc constant. Succesul meu crește constant. Abundența mea crește constant. Viața mea devine din ce în ce mai frumoasă. Viața mea devine din ce în ce mai bună. În fiecare zi primesc mai mult bine. Sunt cea mai norocoasă. Lucrurile potrivite vin către mine. Oamenii potriviți apar în viața mea. Oportunitățile potrivite mă găsesc. Sunt recunoscătoare, sunt împlinită, sunt completă, sunt liberă, sunt bogată, sunt prosperă. Sunt femeia care trăiește în abundență. Sunt femeia care primește mereu mai mult. Sunt femeia care știe cine este. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă, sunt cea mai norocoasă. Viața mea se așează mereu în favoarea mea. Sunt magnetică, sunt minunată, sunt extraordinară. Totul vine către mine cu ușurință. Totul se aliniază pentru binele meu. Fiecare zi îmi aduce noi posibilități. Sunt femeia care primește, sunt femeia care creează, sunt femeia care trăiește în abundență. Succesul este scris în ADN-ul meu. Succesul face parte din cine sunt. Succesul vine natural către mine. Sunt binecuvântată, sunt prosperă, sunt bogată. Banii vin către mine cu ușurință. Banii circulă liber în viața mea. Abundența curge constant către mine. Primesc oportunități minunate, primesc idei extraordinare, primesc inspirație în fiecare zi. Creativitatea mea este nelimitată. Ideile mele au valoare. Tot ceea ce crezi crește și prosperă. Sunt femeia care are tot ceea ce își dorește. Sunt femeia care trăiește viața visurilor sale. Sunt femeia care alege libertatea. Trăiesc în luxul timpului meu. Am timp pentru ceea ce iubesc. Am timp să creez, am timp să mă bucur. Veniturile mele cresc constant. Succesul meu crește constant. Abundența mea crește constant. Viața mea devine din ce în ce mai frumoasă. Viața mea devine din ce în ce mai bună. În
fiecare zi primesc mai mult bine. Sunt cea mai norocoasă, lucrurile potrivite vin către mine. Oamenii potriviți apar în viața mea. Oportunitățile potrivite mă găsesc. Sunt recunoscătoare, sunt împlinită, sunt completă, sunt liberă, sunt bogată, sunt prosperă. Sunt femeia care trăiește în abundență. Sunt femeia care primește mereu mai mult. Sunt femeia care știe cine este. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă. Sunt cea mai norocoasă, sunt cea mai norocoasă. Viața mea se așează mereu în favoarea mea. Sunt magnetică, sunt minunată, sunt extraordinară. Totul vine către mine cu ușurință. Totul se aliniază pentru binele meu. Fiecare zi îmi aduce noi posibilități. Sunt femeia care primește, sunt femeia care creează, sunt femeia care trăiește în abundență. Succesul este scris în ADN-ul meu. Succesul face parte din cine sunt. Succesul vine natural către mine. Sunt binecuvântată, sunt prosperă, sunt bogată. Banii vin către mine cu ușurință. Banii circulă liber în viața mea. Abundența curge constant către mine. Primesc oportunități minunate, primesc idei extraordinare, primesc inspirație în fiecare zi. Creativitatea mea este nelimitată. Ideile mele au valoare. Tot ceea ce creez crește și prosperă. Sunt femeia care are tot ceea ce își dorește. Sunt femeia care trăiește viața visurilor sale. Sunt femeia care alege libertatea. Trăiesc în luxul timpului meu. Am timp pentru ceea ce iubesc, am timp să creez, am timp să mă bucur. Veniturile mele cresc constant. Succesul meu crește constant. Abundența mea crește constant. Viața mea devine din ce în ce mai frumoasă. Viața mea devine din ce în ce mai bună. În fiecare zi primesc mai mult bine. Sunt cea mai norocoasă, lucrurile potrivite vin către mine. Oamenii potriviți apar în viața mea. Oportunitățile potrivite mă găsesc. Sunt recunoscătoare, sunt împlinită, sunt completă, sunt liberă, sunt bogată, sunt prosperă. Sunt femeia
care trăiește în abundență. Sunt femeia care primește mereu mai mult. Sunt femeia